Nu mai poți să crezi în oameni din ziua de astăzi. Orice om are o față, zici că e de păstrăzi. Niciunul nu te ajută atunci când ai de greu. În schimb tu i-ai avut pe tot, e nici măcar cu un leu. Când ai buzunarul plin, toți te caută. Și atunci când îl ai gol, nici măcar un ce faci, bă. Așa sunt oamenii de azi, te preface că ți-e prieten. Și e la un loc, te vindeca pe nici obiecte. Prieteni falși, așa vă numesc pe toți. Deci de vă supărați când ne vedem seara toți. Mai bine nu ne cunoșteam că toți suntem niște hoți. Dar acum că e să mănânce decât la adrese ca voi toți.